Lectura, ca și orice ocupație, trebuie dezvoltată de frage de copilărie. Formarea primelor depinde de lectură și menținerea interesului inițial pentru carte îi revine familiei, iar bibliotecilor, instituțiilor de învățământ, le revine rolul de a dezvolta în continuare acest interes. Secretul succesului oamenilor care au influențat omenirea a depins de educația primită în familie, inclusiv și de dezvoltarea timpurie a pasiunii pentru lectură. Lectura împreună cu părinții influențează extraordinar copiii, râzând împreună, mirându-se sau întristându-se, discutând cele citite. Părinții îi arată copilului atitudinea lor față de diferite situații, îi învață să aleagă principalul de secundar, să facă concluzii. În acest context, și în luna mai, Biblioteca Publică Orășenească Râșcani vine cu o provocare pentru toți cei pasionați de lectură, de a urmări și participa online la serviciul modern de bibliotecă cu tineretul, scriitori europeni, personalități celebre, privind promovarea creației scriitorilor sub aspectul cunoașterii valorilor europene, în cadrul Programului Național Lectura Centra 2024. În această lume grăbită și tulbure, vrem să vă propunem o oază de bucurie și plăcere, lecturând operele scriitorilor jubiliari Lucian Blaga și Honoré de Balzac. Lucian Blaga s-a născut la 9 mai 1895 în satul Lancrău, județul Alba, România. A studiat filosofia la Universitatea din Viena și la Universitatea din București, obținând doctoratul în filosofie. De-a lungul vieții sale a desfășurat o activitate complexă și prolifică în domeniile literaturii, filosofiei și teatrului. În calitate de poet, Lucian Blaga a creat opere lirice de o profunzime remarcabilă, în care a explorat teme precum natura, iubirea, divinul și destinul uman. Poeziile sale se caracterizează prin limbajul poetic bogat și simbolismul subtil, contribuind la dezvoltarea modernismului în literatura română. Cele mai celebre și semnificative poezii în literatura română sunt Eu nu strivesc corola de minune a lumii, Cântec, Meșterul Manole, Rugă cu aripi, Țară de piatră. Lucian Blaga a creat o serie de opere literare și filosofice semnificative, care au avut un impact profund asupra culturii române și au contribuit la dezvoltarea literaturii și filosofiei în secolul 20. Unele dintre cele mai importante opere ale sale sunt Poemele Luminii, Trilogia Culturii, Ionul Dogmatic, În Marea Trecere. Pe lângă contribuțiile sale în literatură și filosofie, Blaga a fost și un dramaturg prolific, autor a numeroase piese de teatru. Multe dintre acestea au fost reprezentate pe scenele teatrale românești și au avut un impact semnificativ asupra teatrului național, cum ar fi Zamolxe, Tulburarea apelor, Daria, Învierea, Meșterul Manole, Cruciada copiilor, Avram Iancu, Arca lui Noe, Anton Pan. Acestea sunt doar câteva exemple din bogata creație poetică a lui Lucian Blaga. Unele din ele le puteți găsi și pe rafturile bibliotecii noastre. Lucian Blaga, eu nu strivesc corola de minune a lumii. Eu nu strivesc corola de minune a lumii și nu ucid cu mintea tainele ce le întâlnesc în calea mea, în flori, în ochi, pe buze, urmăminte. Lumina altora sugrumă, vraja mea pătrunsul ascuns în adâncimi de întuneric, dar eu cu lumina mea sporesc ca lume taină și întocmai cum razele ei albe, luna nu micșorează, ci tremurătoare mărește și mai tare taina nopții. Așa împăcățesc și eu, întunecat azare, cu largi fluori de sfânt mister, și tot ce neînțeles se schimbă în înțelesuri și mai mari sub ochii mei, căci îl iubesc și flori, și ochi, și buze, și morminte. Jubiliar al lunii mai este și Honoré de Balzac.
romancier, critic literar, eseist, jurnalist și scriitor francez. El este considerat unul dintre cei mai mari scriitori francezi în domeniul romanului realist, romanului psihologic și a romanului fantastic. El a creat un adevărat monument literar, Comedia umană, ciclu în a cărui componență intră 95 de lucrări terminate, novele, romane și eseuri și 48 lucrări neterminate. Aceasta, cea mai de seamă lucrare a sa, este o reproducere a societății franceze a timpului său, ilustrând în detaliu peste 2000 de personaje specifice fiecărei clase sociale și profesii. Cele mai importante romane din Comedia umană sunt Louis Lambert, Eugenie Grandet, În căutarea absolutului, Taica Gorio, Fată bătrână, Iluzii pierdute, pe care le puteți găsi și în colecția bibliotecii noastre. Datorită complexității operei sale, Balzac a fost greu de încadrat atât de critica literară din acea perioadă, cât și de cea de astăzi, ca aparținând unei categorii deja existente aparte. De Balzac, femeia de la 30 de ani. În orice situație, femeile au mai multe motive de durere decât un bărbat și suferă mai mult decât el. Bărbatul are în forța lui și obișnuința de a-și exercita puterea, acționează, se agită, își face de lucru, gândește, privește în viitor și găsește în toate acestea consolare. Așa face și Charles. Femeia rămâne doar în față cu durerea, la care nimic nu o abate, coboară până la străfundul prăpastiei pe care a deschis-o el, o măsoară și o umple deseori cu dorințele și cu lacrimile ei. Așa face Eugenie. Se iniția în propria ei destin. Simțea iubirea, suferința, devotamentul, vor face întotdeauna de Balzac, vărul de la Paris. Domnul Charles Candid, un tânăr frumos de 22 de ani, făcea în acel moment un contrast ciudat cu veritabili provinciali destul de rezolvați de apucături lui aristocratice de pe care toți le studiau ca să râdă de el. Acum este nevoie de explicații. La 22 de ani, tinerii sunt încă destul de aproape de copilărie, ca să se dea la copilărie. Poate că la cea la 100 dintre ei ar fi existat 22 care s-ar fi comportat așa cum o făcea Charles Candid.